Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Țin să vă menționez că în ultima perioadă mințile luminate au început să-și îndrepte privirile efectiv către grădinile noastre și către metodele bio folosite cu un real succes de către noi și de către înaintașii noștri de secole încoace. Și tocmai despre asta o să vorbim azi, o să vorbim despre o soluție care s-a dovedit de multe ori a fi mai eficientă decât fungicidele de contact. O soluție pe care o putem folosi cu un real succes în grădina noastră, în combaterea manei, la diferite culturi, cum ar fi cea a tomatelor sau cea a cartofilor, și totodată această substanță este foarte utilă în tratarea făinării și a rapănului la măr. Este o substanță 100% naturală, poate fi pregătită de oricine, este la îndemâna oricui. Și tocmai asta o să facem astăzi, o să vorbim despre ea, cum se prepară, cum se aplică și mai ales cum acționează. Dar înainte de aceste lucruri, vreau să vă mulțumesc din suflet pentru sprijinul pe care mi l-ați acordat și vreau să știți că mă simt onorat să vă știu acolo lângă mine și că apreciați munca mea și videoclipurile mele. Așa că haideți să vedem acest material. Am fost de dimineață să cumpăr acest fungicid natural. I-am dat doamnei de la care l-am luat de aici din zona de la mine 2 lei în plus pe litru. Ar trebui să faceți și dumneavoastră același lucru, să sprijinim producătorii locali și produsele naturale. Acesta este fungicidul, este vorba despre lapte dulce, așa cum a fost el mulț de la vacă. Jumătate l-am păstrat, că o să-l consum diseară împreună cu copiii mei, și jumătate îl voi dilua cu apă pentru a-mi stropi plantele din grădină. Da, domnilor, este vorba despre lapte. Acesta este fungicidul natural care este mai eficient decât un fungicid chimic. A fost demonstrat științific, aici nu poate să ne contrazică nimeni. Și haideți să vedem cum se prepară. Paritatea este foarte simplă, nu avem nevoie decât de 10 litri de apă și 1 litru de lapte. Această cană are 1 litru. După cum vedeți aici, aș bea din el, dar după aceea devine serios. Îl puneți în apă, amestecați foarte bine și după aceea îl puneți în pompă. Deci, după cum v-am spus, 10 litri de apă și 1 litru de lapte dulce, așa cum a fost el mulț de la vacă. Puteți folosi și zer, dar folosiți 1 litru de zer la 3 litri de apă. Și cu această substanță stropiți întotdeauna plantele, stropiți-le seara sau dimineața, nu le stropiți niciodată în timpul zilei, pentru că pot suferi diferite arsuri. Așa cum am spus mai devreme, îmbăiați total toată planta, niciun centimetru să nu rămână neacoperit de această substanță. Și după cum vedeți aici, aceste plante, mi-a fost atras atenția, să știți că este vorba despre usturoi de toamnă și pătrunjel, pentru că eu așa cultiv roșiile și de fiecare dată am avut niște rezultate extraordinare. Și acum, dragii mei, înainte de a desluși misterele acestui fungicid natural pe care noi îl mulgem, haideți să vorbim puțin despre mana. Ce este mana? Mana este o ciupercă microscopică ce ne afectează plantele noastre din grădină, în special culturile de tomate sau culturile de cartofi, dar și celelalte plante pot fi afectate fără probleme. În general, trebuie să avem grijă să nu combinăm aceste plante sau să nu alternăm culturile de la an la an. Spre exemplu, un alt factor foarte important este că în momentul în care voi vedeți că ați avut o infecție cu această ciupercă anul acesta, chiar dacă ați aruncat turpinile, le-ați dat foc sau ați curățat terenul, trebuie să vă așteptați că anul viitor agresivitatea cu care se va manifesta această infecție va fi dublă față de acest an. Și de aceea trebuie să faceți întotdeauna prevenția corectă. Această ciupercă iubește umiditatea. Asta le plac ciupercilor, umiditatea. Și tocmai de aceea solarile, în general, sunt medii mult mai propice de dezvoltare acestei ciuperci decât culturile noastre de grădină. Acum că am aflat câte ceva despre ea, haideți să vedem ce anume conține laptele de este atât de special. Cercetătorii au descoperit că anumite proteine din lapte, sub acțiunea razelor solare, dezvoltă niște compuși liberi de oxigen, care aceștia au un efect inhibitor pentru dezvoltarea micelilor fungilor. Deci, în concluzie, aceste proteine împiedică dezvoltarea
ciupercii pe toată suprafața plantei. Un factor determinant, decisiv pot să spun, este lactoferoza. S-a demonstrat că această lactoferoză are un efect antiseptic și ea împiedică efectiv lipirea ciupercii de plantă. Cum de exemplu proteinele din lapte, atât aplicate în stare crudă sau în momentul în care ajung în putrefacție pe suprafața plantei, nu creează un mediu propice dezvoltării ciupercii. În concluzie, laptele este un produs neagreat de ciuperci. Unde laptele este prezent, ciuperca nu se lipește. Cam așa acționează laptele asupra plantelor noastre și din această cauză este atât de eficient. Cum să folosiți această substanță? Așa cum v-am arătat mai devreme, udați întotdeauna dimineața, udați seara, nu udați în momentul în care aveți soare și căldură, pentru că pot provoca arsuri plantelor și acesta nu este un lucru bun. Aplicați această substanță întotdeauna când copiliți roșiile, aplicați această substanță preventiv odată la 2 săptămâni și întotdeauna după ce plouă. Cum acționează această substanță? Ea cel mai bine este preventiv să fie aplicată. Dacă totuși a apărut infecția, ea ca acțiune nu face decât să stăvilească dezvoltarea acestei ciuperci sau împiedică apariția altor focare noi. Dar acest lucru îl fac și fungicidele acestea chimice. Deci nu este nicio diferență între acțiunea laptelui sau acțiunea fungicidelor chimice. Așa că eu am ales laptele. Am mulți prieteni cu solarii destul de mari, așa cum v-am spus, care folosesc această substanță. Astea fiind spuse, sper că v-a plăcut materialul și am deslușit puțin misterul acestei substanțe și cum anume acționează ea. Scuzați decorul din spate, scânduri sau cofrage sau garduri, tocmai s-a întâmplat o retrocedare și am pierdut o mare parte din grădină, dar nu e nicio problemă, se pot face diferite culturi în ghivece suspendate, o să le fac aici cu dumneavoastră. Și acestea fiind spuse, să ne vedem cu bine la următorul material și nu uitați, dacă v-a plăcut acest material, să vă abonați, astfel încât să fiți următoarea persoană care va fi notificată de platforma YouTube atunci când eu încarc un nou videoclip. Sănătate multă și să ne vedem cu bine!